am niște amețeli îngrozitoare și mă simt foarte rău. Bună dimineața, dragilor! Pentru că am promis că o să arăt realitatea exact așa cum este. Vreau să vă zic că în dimineața asta mă simt foarte rău. Vreau să prezint lucrurile și așa cum sunt, dincolo de zâmbete și de tot ceea ce fac aici. Așa că vă rog și pe voi, așa cum s-a rugat biserica, să vă rugați pentru mine. Călătoria asta de 2 zile a fost foarte frumoasă, dar foarte obositoare pentru mine și am niște scurt-circuite cerebrale datorită oboselii cronice pe care o am și a faptului că am dormit foarte puțin în ultimul timp, dar o să-mi revin și nu vreau să dramatizez departe de mine gândul, ci am spus că o să arăt lucrurile exact așa cum sunt aici, că nu întotdeauna sunt ușoare, dar oamenii de aici o să-mi dea putere și o să-mi revin. Eu mă confrunt cu o oboseală cronică foarte veche și nu am primit toate încurajările de a veni aici. Iar călătoria pe care am făcut-o de 2 zile, deși m-am bucurat și m-am deconectat puțin, m-a obosit foarte rău și am o ceață mentală foarte îngrozitoare. Dar când mă uit la copiii aceștia și la oamenii care au venit la biserică astăzi și care poate nu se simt bine și sunt flămânzi și au parcurs 3 ore dus, 3 ore întors, ei îmi dau putere și am simțit să fac live-uri și vreau să fac asta în continuare pentru că am văzut că nu ați mai simțit mulți dintre voi să dăruiți celor de aici și eu îmi doresc să ajut pe cât mai mulți. Bun, dincolo de toată situația de cum mă simt eu, vreau să vă arăt acești copii minunați care parcurg ore întregi ca să vină la biserică, să laude pe Dumnezeu. Vedeți ce drăguți sunt. Parcurg foarte mulți kilometri ca să vină și să laude pe Dumnezeu, iar ei îmi vor da putere astăzi. Astăzi va mânca toată lumea mâncare bună, atât copiii cât și adulții. Am cumpărat mâncare pentru toți să mănânce ce e mai bun. Toată lumea o să mănânce pentru că îmi doresc foarte mult să finalizez lucrarea, acea construcție pentru copii, să nu mai mănânce pe jos. Mă gândesc să mai rămân încă 2 săptămâni. Sper să mă ajute Dumnezeu să rezist și cu ajutorul vostru și cu ajutorul vostru și cu ajutorul Domnului, în primul rând, să finalizăm cât mai repede.